Bună ziua, dragilor, și bun găsit la întâlnirea cu Profonline. Iată, este duminică, este în ajun începerea anului școlar. Asta este și motivul pentru care am ajuns la Stupină, pentru că îmi doresc din tot sufletul să reușesc să-mi continui acest proiect pe care l-am început cu ăștia micii, la povestea cifrelor, am ajuns undeva pe la lecția 11. Pentru că, dragilor, am plecat de acasă și am auzit pe la televizor că Avram Iancu a spus așa: marea mea bucurie este să am să fac parte dintr-o nație fericită sau un popor fericit. În sensul ăsta, adică țelul meu acesta este. Păstrăm proporțiile, aș spune și eu. Marea mea bucurie este să reușesc să determin pe cei care au puterea de decizie să înțeleagă că putem avea o școală mai bună ca afară. Deci o școală mai bună ca afară. Iar matematica, că de ea mă ocup eu, matematica, acest obiect atât de greu accesibil copiilor, vreau să devină, așa cum spun aici, o matematică pe înțelesul tău. Da? Deci asta este obiectivul meu. Asta e marea mea dorință. Copiii să meargă spre ora de matematică zâmbind și să le pară rău că ora s-a sfârșit. Așadar, haideți să ne întoarcem și să vedem aici pe tabla aceasta. Să scot zoom-ul, că e prea mare, să-l potrivim. Aici la Stupină, nu? Tabla aceea pe care voi o știți. De ce la Stupină alerg? Am spus, spațiul acela mi-a fost, a cerut să-l părăsesc pentru că urmează să-l vândă. O fi asta adevărul, nu fi. Poate faptul că n-am putut să fac față cu prețul care îl și mă imagina. Dar mergem înainte, sper să găsesc, sper să apară cineva care să încerce să vină în ajutor și să reușim să găsim spațiu să pornim de repede. Mâine începe școala, da? Ei, dragilor, dragi părinți, bunici, nu se poate, nu reușesc să trec peste asta. L-am sunat pe prietenul meu, Jim, și mi-a spus: mâine sosesc mai târziu la ora 9, nepoțica mea intră, cea mică, intră în clasa 0. Îmi retrăit imediat starea aceea de bucurie. Și o trăiesc acum, în clipa asta, că și nepoțica mea, mâine, Maria, din București, fiica lui Cristi, începe clasa 0. Am fugit repede în urmă, peste ani în urmă, când Cristi începea clasa 1, deci nu știu, era o bucurie așa, aproape nu o realizam. Când de mână cu el am plecat la școală în clasa 1. Apoi lucruri parcă o curs normal. Când sora lui a devenit în clasa 1, a intrat în clasa 1 la 2 ani, deci era la intrat 3 și Aura intra în clasa 1, am o poveste foarte tare cu Aura, apropo de personalitatea foarte puternică a lui Aura. Ea mi-a zis înainte că, știi, tata, eu vreau la învățătoarea, la învățătorul știu care. Era un învățător și o învățătoare la școala Cerț din Moinești. Ei bine, eu am discutat cu directorul și mai zic, uite, vrea pe învățătorul respectiv. Bun, o trecem acolo. A venit de la joacă și a spus, eu nu mă duc la învățătorul acela. Era un altul în mintea ei. Nu, nu și nu. Mi-a zis, băi, nu se poate, am vorbit și discutăm. Nu, mâine când mă strig, mă duc în grupa cealaltă, dacă nu, viu acasă. Așa că se face la ora 10, seara. A trebuit să-l sun pe director, să mă duc cu director și învățătorul. M-a dus la învățătoarea respectivă. Și am spus, uitați, hai să înlocuim un copil cu ăsta în sfârșit.
A făcut extraordinar de bine. Extraordinar de bine. Pentru că i-a fost dorința ei să ajungă în ultima instanță la învățătoarea respectivă, care a avut o influență covârșitoare, definitivă asupra formării ei. N-am avut nicio clipă nevoie să mă apropii și eu. V-am spus odată, m-am dus, i-a zis cum să faci un bastonaș acolo, o ieși mai prost decât alei și a spus, nu m-am treabă cu tine, tu nu mai vii să mă ajuți niciodată, să-mi arăți ceva. Nu m-am mai dus, am lăsat-o așa. Lăsându-o așa, dar i-am adus material, a lucrat continuu, o făcea matematică zâmbind, cântând. De aceea am luat locul întâi pe țară în clasa a 6-a, cu Aura. Ea, americanca, pe care ați văzut-o în film, cei care vreți să vedeți, cu fica ei și cu genele meu, nu? Sunt acolo într-o lecție, încât fac și lecția în engleză. Apropo, și Ana a început clasa întâi acolo, are deja o săptămână. Ce să le spun eu tuturor acestor copii, decât un singur succes, succes și ea succes. Învățați și hai noi, adulții, să-i ajutăm să învețe cât se poate de bine, corect, logic, într-o succesiune a informațiilor care să le fie de mare folos. Ana, ți-am spus, poate și în seara asta o să ne vedem. Ai marea responsabilitate să dai drumul la ciclu de lecții în engleză, pentru că foarte mulți m-au sunat și au spus și în engleză am vrea, eu nu am cum să fac în engleză, fac în română, dar tu va trebui să faci lecția în engleză pentru vorbitorii de limbă engleză și să încerc după lecțiile acestea care le fac eu. Ana, ține minte, Bubu te roagă frumos să faci asta. Începe cu frățiorul tău. Începe și întreabă, cum îl întrebai atunci, ce culoare este asta, lecția aceea? Ce culoare este asta? Așa spune, era atentul două degețele. Da? Era mai întâi cinci. Trebuie să-ți arate, da? Să-l obișnuiești cu ideea că la o mână sunt cinci degete. Pe urmă, arată-mi două. Arată-mi trei. Arată-mi patru. Arată-mi toate cinci. Da? Și în felul ăsta el găsește corespondent. Că simbolurile acestea, 0, 1, 2, 3, 4, da? 0, 1, 2, 3, 4, reprezintă un număr de obiecte. Așadar, dragilor, haideți să ne întoarcem și să spunem așa, că povestea cifrelor conține, nu 10, ci chiar 11 lecții. Aora, am să-ți respect ideea de a le face mai scurte, pentru că copiii n-au puterea de a urmări, măcar pe segmente să vedem câte puțin. Sper să mă țin de cuvânt. Așadar, discuție despre numărul 10. 10, oare de ce o fi fost pentru toată lumea așa de interesant să ne oprim la numărul acesta 10? Maria mă întreba, de ce acesta e mai mare când e din 1 și din 0? Răspunsul Maria, toate celelalte numere sunt dintr-o singură cifră, acesta e compus din două, este primul număr, atenție, primul număr din două cifre care e cel mai mic. De acum, numerele care se vor construi vor fi din ce în ce mai mari, pentru că am arătat. După 10 aici urmează încă, nu, un segment și numărul lor înseamnă, cât înseamnă, Maria? 11. Adică păstrăm pe 1 ăsta care ne indică 10-a, 11. Și că îl punem pe 1? 12. Adică ce se întâmplă? De acum 10-a construită, se păstrează Maria și parcă am început în numărătoarea 0, 1, 2, 3, asta. Am 0, 1, 2, da? Pe urmă 13, pe urmă 14 și așa mai departe. Până unde mă duc așa? Până la 1, 9. Până la 19, Maria. Și iată primul număr. Primul număr. Deci, numere. Până aici au fost cifre. Primul număr, cel mai mic, este 10, iar toate cele care vor urma sunt mai mari, sunt dincolo, ele presupun încă un segment, încă un segment, deci numărul lor de la 0 începând este cel pe care îl reprezentăm cu două cifre.
De aceea spunem numere. Povestea cifrelor este aceea care v-am spus-o, cu cele 10 simboluri. Le aveți lecțiile acelea. Acum ne vom duce ușor, ușor spre ceea ce înseamnă numere, da? Când vom avea nevoie de, să spunem, am să scot o ramă, dacă am răbdare, să vedem cum am putea număra toate albinuțile de acolo. Iată o chestie. Da? Deci dacă vreau să-mi propun să număr albinuțile, păi trebuie să știu. Să știu, să am un mod de a organiza, de a vedea numerele în continuare, că sunt multe albinuțe pe o ramă. Da? Ia să vedem să facem una în casă. Deci dacă îmi propun asta, acum eu nu mi-am luat mască, nu mi-am luat, dacă o să mă înțepe, voi să nu râdeți de mine, copii. Da. Deci, vedeți, omul simte nevoia să facă niște lucruri concrete. Iată, să numere albinuțile de pe o ramă. Vă spuneam altă dată să numărăm oițele. Așa și a apărut, nu, ideea cifrelor. Deci nevoia de a număra este esențială. Și iată că am făcut acolo reprezentarea pe axă. Ai, reușesc eu să scot o ramă. Să vedeți și voi o ramă, da? Chiar așa, Cristi, te rog, filmulețul acela care l-a făcut cu fetițele cu nepoțelul lui Jim, aș vrea să-l pui și la matematică. Pentru că copiii sunt fascinați să vadă și lucruri de acestea. Da? Așa cum erau fetițele încântate de tot ce făceam eu acolo, prezentându-le și apicultură, merită să faci și lecția asta. O lecție mixtă, matematică și apicultură, cu cei mici. Deci, tu ai dus-o la video matematica, la video apicultură, însă vreau dus-o și la matematică. M-am spus și m-am asigur nimic. Așa îmi trebuie, dacă nimeni vin această idee, o facem. Iată, copii. Leacă tu cățel. Lasă-mă să fac lecția. Vedeți? Dragilor, aceasta este o ramă pe care stau albinuțele. Da? O ramă pe care stau albinuțele. Ele se mișcă în toate direcțiile. Sunt multe albinuțe. Aici este mie de copii. E la apăr acum. Să nu cumva să vină cineva să le fure. Adică, bună oară, eu trebuie să plec, să o duc acum. Gata, și-o pus în gât. M-o și înțepat. Ia uitați cum m-o înțepat. Un fitacu. Și acum vrea să zboare. Și nu mai poate. Va rămâne o parte din intestin. Și ea va muri. Zboară, trage. Și a zburat. N-a înțepat. A ieșit cu tot coac. N-a înțepat foarte bine. Dar ca să nu pățopățesc, hai să mă duc să duc ramă. Da, am băgat rama la locul ei. O bag la depele, dar graba cea mai mare. Fiindcă nu mi-am pus, am luat-o în atecherie. Da, mă, și înțepat. Uaa, ce mușcăreț! Și una la mâini. Și dacă apare mirosul de venin, oh! Aparinându să deveniți, o să mă începe din ce în ce mai mult. Da? Le atrage și pe altele. A intrat și pe aici. Sub pe aici. Asta e. Da, a meritat. V-am arătat. Deci nevoia de a număra este maximă. Și atunci oamenii trebuie să construiască numere. Și așa începem construcția numerelor. Bănuiesc că trebuie să-mi iau mască. Nu se poate continua în ritmul ăsta. N-am masca pe aici, dar probabil la prima întrerupere a lecției o să mă duc să iau mască. Deci, v-am spus, nevoia de a număra presupune să construim numere. Zecele este primul număr, da? Cel mai mic, Maria, pentru că o să fie alte numere mult mai mari. Deci, dintre toate cifrele, 9 este cea mai mare cifră, iar 10 este primul număr mai mare decât 9, care însemna ce? Încă un segment în plus și trebuia să-l reprezentăm cumva, dar folosind simbolurile toate acestea care...
dar două de data asta. Cele mai mici. Da? Pe cele mai mici. De ce te întrebai tu? Cum se face când dintre două, simbolul cu 0 și cu 1, care sunt cele mai mici, să fie un număr mai mare, să fie ceva mai mare? Da? Asta este. Este mai mare decât toate celelalte, că este primul număr construit. Bun. Și acum să continuăm lecția. Ia să văd unde am pus eu cârpa. Am avut o cârpă pentru șters, dar acum o să leacă dezorientat, cum o se fac. Cam mă doare capul. Dar ce să fac dacă am vrut să număr? Asta îmi trebuie. Am vrut să vă arăt o ramă, incomplet, nepregătit. Trebuia să-mi pun măcar masca. Așa trebuie să am și halatul, nu? Ei bine, povestea cifrelor i-a sfârșit și o să spunem povestea numerelor. Da? Povestea numerelor. Povestea numerelor. Lecția, hai să spunem, opa, am înțepat încă n-au intrat pe dedesubt și nu am mai putut ieși și mă înțepat. Să-i fie limit. 12. Deci, lecția a 12. Și acum continuăm cu primul număr pe care l-am construit, da? Zecele. Atât de important. Mai reiau o dată, pentru că sunt fascinat. Sunt fascinat de primul număr construit. Deci, primul număr construit, 10, constituie pentru mine cea mai mare realizare. Cred că acest moment a însemnat o cotitură maximă în toată matematica. Pentru că cel care a avut ideea a fost un om nemaipomenit. Pentru că de acolo lucrurile merg foarte bine. Adică construcția lui 10, da? Numărul 10. Numărul 10. Numărul de aur, să spun, cel mai mic, dar din două cifre, din 0 și din 1 făcut. Albinuțele mă cercetează, sunt pe aici foarte așa. Ce cauți tu pe aici? Cu ce este? Nu cumva ai ceva pe aproape dulce? Adică ele sunt în situația aceea de a căuta tot timpul ceva de mâncare, da? Nu am nimic dulce, eu am doar gânduri dulce. Idei frumoase pe care vreau să le pun acum la îndemâna părinților, bunicilor, învățătorilor, ca să facă cu drag asta. Deci, atenție, faceți activitatea asta cu drag. Dacă o faceți așa, zâmbind voi, faceți ca și ei să zâmbească. E bine, 10 acesta am văzut că din cine e compus? Care sunt două perechi de numere care se facă 10? Păi, ați văzut, din 5 și 5, mi-au spus nepoțica lui Jim. 5 și 5, cea care intră în clasa azi, da? 5 plus 5 egal cu 10. Și pe urmă, 6 plus 4 egal cu 4 plus 6 și egal tot cu 10, da? Adică ce a făcut? Am crescut cu unitatea aici și am scăzut pe aici, da? Pe urmă, 7 plus 3 este egal cu 3 plus 7 și egal cu 10. Și apoi 8 plus 2 egal cu 2 plus 8 și egal cu 10. Pe asta, pe axă. Deci 8 plus încă 2 dau peste 10. Sau 2, 2 plus asta toate până la 10, 8 sunt, dacă le numărăm, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci fac tot 10. 9 plus 1 egal cu 1 plus 9 și egal cu 10. Dragilor, acum, din 10, dacă scădem pe unul din cei doi termeni care au condus spre 10, obținem celălalt. Adică din 10, dacă scădem 4, egal cu 6.
Uitați-vă, din 10, dacă dau înapoi un segment, 2, 3, 4, am dat pe 6. Adică din 10, dacă scad pe 4, sigur, rămâne celălalt. Din 10, dacă scad pe celălalt, din 10, dacă scădem pe 6, vom avea 4. Din 10, dacă scădem pe 3, obținem 7. Din 10, dacă scădem pe 7, obținem 3. Din 10, dacă scădem pe 2, obținem 8. Din 10, dacă scădem pe 8, egal cu 2. Din 10, dacă scădem pe 1, egal cu 9. Și din 10, dacă scădem pe 9, celălalt termen, egal cu 1. Ei, aceste lucruri, vedeți cât de important să știi care sunt cele două numere care fac pe 10. Foarte important. Dragi învățători, părinți, bunici, aici trebuie insistat cât se poate de mult. Puneți-i să scrie, să facă proiectul cu foița, foaia aceea, ca să zic ei proiecte, deodată, de două ori, de șapte ori, până când totul merge perfect. Urmărește și scrierea cifrelor cât se poate de corect și aceste lucruri cu axa, cu reprezentarea pe dreaptă. Este spectaculos. Pentru că, dragilor, eu am luat o dreaptă, nu? Așa știți bine că am povestit, n-am mai șters-o. Și am luat un segment ca unitate de măsură, ăsta e segmentul, și acum încep să-l pun. L-am pus o dată, de două ori, de trei ori și așa mai departe. Și așa, numărul de segmente îl reprezint prin simbolul acesta. Și cum am ajuns la 9, s-a pus întrebă, dacă mai pun un segment, ce fac? Atunci construiesc pe baza cifrelor de până acum, simbolurile acestea, numerele acestea. Primul număr construit este 10. Ia să văd eu cât timp s-a scurs. Dacă da, să opresc. Da, și să fac un alt filmuleț. Da, așa fac.